Salutare lume, eu sunt Axel și astăzi vă voi arăta ce aplicații am instalate pe Androidul meu. Înainte de a trece la videoul propriu-zis, trebuie să știți că atunci când primesc un telefon pentru review, încerc să-l mențin la o formă cât mai standard, cât mai apropiată de experiența pe care o ai atunci când cumperi un telefon din magazin, deoarece știu că printre voi sunt oameni care își customizează telefonul încât nu-l mai recunoști ce este, dar sunt și oameni cărora le place experiența standard. Așa că instalez pe el câteva aplicații precum Facebook, Twitter, Instagram, câteva jocuri și câteva aplicații pentru benchmarking, cum ar fi Antutu Benchmark sau 3D Mark, și încerc să-l folosesc ca și cum aș fi un utilizator normal, un utilizator de rând. Dar dacă am telefonul pentru o perioadă mai lungă și devine într-un fel telefonul meu personal, îi aplic tratamentul pe care îl veți vedea acum. Telefonul pe care îl folosesc acum ca telefon personal este un Samsung Galaxy S4, varianta i9505, cea cu quad-core de 1,9 GHz și 4G, dar cu un Orange nu are acoperire 4G în ea și nu știu ce să vă spun în legătură cu rețeaua 4G. Veți vedea că mi-am schimbat lock screen-ul, deoarece în Android 4.2.2 poți pune widget-uri în lock screen și mi-am pus Dash Clock widget. Și îmi place că are diferite extensii în care îi poți da să-ți spună cum este vremea. Au fost 30 de grade astăzi în ea și a fost super cald. Evenimentele următoare din calendar, mesajele necitite sau apelurile nepreluate. În plus mi-am pus shortcut către dialer, către Google Neo și către aplicația pentru camera foto. Ca launcher folosesc Nova Launcher, deoarece m-am obișnuit cu el de pe Galaxy Nexus și nu cred că are nicio funcție specială pe care să o folosesc. Dar îmi place foarte mult că îmi pot seta să am bara de Google Search aici sus pe cele două home screen-uri. Ca aplicații care le folosesc foarte des, mi le-am pus pe home screen-uri și am Facebook, Twitter, Instagram. Bineînțeles, dacă vreți să mă urmăriți pe toate, am ID-ul AxelRo, o să fie linkuri în descriere sau va apărea și pe ecran. Feedly este o aplicație care înlocuiește Google Reader, deoarece Google Reader va muri pe 1 iulie și o folosesc ca să citesc diferite bloguri și publicații și îmi place foarte mult modul ei de utilizare. Mi-am făcut câteva categorii: bloguri, entertainment, foto, fun, învățat, tech și un blog care am uitat să-l pun într-o categorie. YouTube, Cloud, folosesc Google Drive și Dropbox și în caz că nu știați, pe S4, Note 2 și S3 primești 50 de giga spațiu în Dropbox pentru 2 ani, gratis, de la Samsung. Și Dropbox-ul folosesc ca să-mi sincronizez pozele care le fac pe telefon prin Wi-Fi pe contul de Dropbox. Revolt este un joc care a fost portat de pe PC, pe Android, și m-am bucurat foarte mult când l-am văzut în Play Store, deoarece este un joc din copilăria mea și cu care m-am jucat foarte mult și este un joc de curse de mașini teleghidate. Zombies Run este o aplicație pentru cei care alergă sau fac jogging și vor să-și facă alergatul mai puțin plictisitor, deoarece aplicația folosește sunetul pentru a-ți augmenta realitatea și îți oferă 20 de misiuni în primul sezon și încă vreo 20 în al doilea sezon, misiuni care au loc într-o lume în care zombii au pus stăpânire pe pământ, iar tu ești un alergător care s-a refugiat într-o bază și trebuie să facă diferite misiuni. Misiunile se combină, povestea din spatele misiunilor se combină foarte frumos cu muzica de pe telefon, iar dacă i-ai dat să-ți urmărească progresul prin GPS, ai momente când ești atacat de zombie și tu trebuie să fugi, să sprintezi ca să scapi de ei, iar în caz că te-au prins, pierzi niște iteme care le foloseai ca să-ți upgradezi baza. Oricum, dacă începe să vă săturați de alergat și începe să vă plictisiți, Zombies Run este pentru voi, deoarece vă face alergatul mult mai puțin plictisitor. Eu am ajuns la a 5-a misiune din sezonul 1 și m-am oprit deoarece am început să am niște probleme cu genunchiul, dar când mă voi reapuca de alergat, de-abia aștept să mă apuc să folosesc Zombies Run. Pe al doilea home screen am aplicațiile pentru mail. Evernote o folosesc ca să-mi notez diferite idei și nu vreau să deschid deoarece am câteva idei pentru acest canal și vreau să fie surpriză pentru voi. Shazam este o aplicație care o folosesc ca să descoper muzică prin baruri, cluburi, depinde, am auzit o melodie, am dat drumul la Shazam, una, două, am aflat cum se cheamă.
DSLR Controller este o aplicație pentru cei care au DSLR-ul Canon. Se conectează DSLR-ul Canon prin mufa micro USB, printr-un cablu USB OTG și poți să-ți controlezi camera prin telefon și poți avea un intervalometru, să-i modifici toate setările. Oricum, eu o folosesc foarte des atunci când mă filmez și vreau să mă văd mai bine pe un ecran mai mare. Iar aplicații care nu le-am pus pe home screen sunt aplicații care le folosesc foarte puțin. Easy Phone Sync, am vorbit despre el, îl folosesc ca să-mi sincronizez iTunes cu telefonul. Flipboard, am încercat să-l folosesc, dar nu mi-a plăcut. Am preferat să folosesc Feedly. Hertz, bineînțeles, hărțile de la Google. Și cam atât aplicații care le folosesc. Și Tasks este o aplicație pe care îmi notez diferite task-uri care le-am de făcut super repede. Iar pentru muzică folosesc Google Music Play. Din păcate serviciul nu funcționează la toată puterea lui în România, dar îmi place foarte mult interfața lui. Iar ca ultima chestie am aici sus, de la Battery Widget Pro, parcă, îmi place că mi-arată câte ore mai rezistă bateria, temperatura telefonului și mai mult mi-am pus-o pentru că am shortcut-ul ăsta pentru LED în spate și se aprinde când am nevoie, dacă ajung într-un spațiu mai întunecat și am nevoie de lumină. Păi cam asta este pe telefonul pe care îl folosesc acum. Din nou, cum am spus, acest aspect îl folosesc pe mai toate telefoanele care le transform în telefoane personale, care le folosesc pentru o perioadă mai lungă. Iar voi ce recomandări de aplicații aveți? Dacă aveți vreo aplicație care vă place super mult, un joc, scrieți în comentarii și poate descoper și eu așa alte jocuri sau aplicații faine. Oricum, voi încerca să pun link-uri în descriere către toate aplicațiile despre care am vorbit astăzi. Iar noi ne vedem pe data viitoare. Thank you.